Bună! Bună, fetelor! Ce mai faceți? Astăzi a rămas să facem coafura lui Timi din videoclipul Te amo a ti. Știți că a ales Mihai acolo și a ales să facem coafura aceasta. Bun, deci e un pic dificil de... Nu prea îmi dau seama cum este coafura lui Timi, pentru că ea în tot videoclipul stă doar așa, într-o parte. Am căutat și pe YouTube, m-am uitat și pe Google și nu am găsit. Și în videoclip ea stă doar într-o parte, dar am dedus eu așa, uitându-mă de mai multe ori, că ar avea mai multe împletituri și la final sunt toate unite într-o împletitură uriașă. Cam asta cred că e împletitura. Adică asta mi-am dedus că ar fi vorba. Dacă e altfel, nu știu. Dar așa cred că e făcută. Bun, și așa o să și fac. Deci o să fac mai multe împletituri. O să încep, am văzut că împletitura din partea asta e un pic mai de sus. Și o fac și eu mai de sus. Și fac împletituri, împletitură din trei simplă. Și o să fac o altă împletitură. O să mă întorc cu spatele ca să se vadă exact ce fac. Deci fac mai multe împletituri, nu știu cât să zic pot să fac. Le aleg așa, aleatoriu, nu am o regulă sau... Le aleg pur și simplu, așa cum îmi vine la mână. Și așa să faceți și voi. Împletitura numărul 4. Bun. Și o să mai fac una în partea aceasta. Și mi-am făcut 5 împletituri la spate. Da. Și o să mi le dau pe toate într-o parte. Bine, normal ar trebui să am părul un pic mai lung, dar mă descurc și așa. Și acum o să le împart. O să le împart. Uite, o să le țin pe astea două, încă două și cu asta că e mai mare, 3. Și o să fac o coadă. Adică o să fac o împletitură normală cu toate. Și o să mi le prind cu un elastic. Da, pentru că la mine e prea scurt părul, deja îmi iese. E de preferat să ai păr un pic mai lung, ca să se vadă așa că mai e vorba de o împletitură. Și o să mi le prind cu un elastic pe toate. O să mi eliberez celelalte elastice și o să dau drumul ca să nu se vadă prea multe elastice. O să le scot. Am aceasta. Am văzut eu că ar fi coafura lui Timi din videoclipul Te amo a ti. Ea având și părul închis la culoare, normal că se vede altfel. Și la mine se vede altfel decât al ei. Bine, are și părul un pic mai lung, dar cam asta am zis că ar fi coafura. Pare ce o să fie. Bună, fetelor! Sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Seamănă coafura lui Timi? Seamănă foarte frumos, ești foarte talentată, Antuța. Și fetele chiar și-au dat seama de lucrul ăsta. Nu degeaba am strâns foarte, foarte repede 1000 de subscriberi. Mulțumim frumos! Vă pupăm cu drag! Vă mulțumim și vă promitem că o să urmeze din ce în ce mai multe clipuri. Și o să ne dedicăm foarte mult timp canalului nostru. Și o să vrem să vă motivăm pe voi, în general, ca să creați coafuri pentru păr. Vă mulțumim frumos pentru cei 100 de abonați, 1000, pardon. Păi, dar am zis eu treaba asta. Da, dar voiam să zic și eu. Păi, să zici, dar am zis. Păi nu pot de tine, că tu vorbești într-una. E, lasă, că ai vorbit până acum. Vreau și eu să zic ceva. Dar acolo de tată, nu se poate. Bine. Hai, alege coafura. Ia să vedem, să alegem. Și acum chiar alegem. Bum! S-a speriat și Alcuța. Este coafura lui Jim din episodul 65 din serialul preferat al vostru, Soi Luna. Soi Luna! Cine e Jim? Știi cine e Jim? Jim este fata aceea cu părul cărămiziu, arămiu. Da. Care e frumușică așa și vă place vouă mult de ea pentru că și-a strâns foarte multe view-uri. Și... gata. Da. Zi.
Vă pupăm și ne vedem data viitoare!